plângea copilul de suflet. Iubito, vreau să fiu singur. Vreau să fiu mare, să fiu criticat pentru că țip pe stradă, să mă joc, să port costum. Ce crud plângea copilul de suflet. Și ea se plimba ori doar stătea. Fier de praf în camera eter, cu ochii goi, slăbită, de parcă ar fi făcut implozie de el. Vreau să fiu eu. Tu. Cine ești tu? Eu... Vreau să fiu eu. Tu? Cine ești tu? Eu... Nu te amăgi, nu ești doar iubita lui, amanta și muza. Deși se ridică și la fereastră se așeză lângă el. De ce plângi? De suflet. Dar tu? Tu de ce plângi? Tu de suflet. Caragiosule. Îi șopti în glumă. Noaptea carboniză culorile și doar timpul îi surprinse, unul râzând, altul în lacrimi. Dar oare cine plângea? Uite și cerul, cu migdalele lui albe. Sunt stele. Uite pământul. Aruncă-mă în vânt. Dar ai să cazi. Mă prind. Dar ai să cazi. Mă prind. Dar ai să cazi. Mă prind! Uite și cerul cu migdalele lui albe, sunt stele. Uite pământul, aruncă-mă în vânt. Și celălalt fu de acord. Așa că au tot mers. Au mers până au simțit că îi lasă puterile. Și oamenii pe drum le făceau greutăți.
într-un târziu au rămas fără apă. Dar cineva i-a găzduit bucuros. Bucuros că își poate vărsa egoismul asupra lor. Și au tras toată lumea după ei. Iar oamenii mergeau ca la cortegiul unui martir. Unii cu mâinile la spate, alții în căruțe, copii schilozi sau grași și veseli. Iar ei, doar ei, să știți că am putea să ne oprim aici foarte bine, pentru că ei doi, de fapt, erau foarte fericiți. În schimb, voi, dragii mei, voi n-aveți tărie de caracter. Uite și cerul cu medalele lui albe. Sunt stele. Uite pământul, aruncă-mă în vânt. Dar ai să cazi. Mă prind. Plină de viață, îl luă în brațe și îl sărută. Auzi tu, ce-mi veni? Vreau să fiu mare. Iar el, Nu te vreau azi. ieși în stradă și fu strivit de oameni. Ia uite-mă la el, mă, dita mai omul. Da, mă, uite la el, uite, fii atent, ratatul. Să știi, e un ratat. N-a realizat, mă, nimic ăsta, nimic. Viciul ăla e. Să știi, viciul, ratatul naibii. Mai târziu el înmormântă. Singură, așa cum a vrut el, ținându-l de mână, ștergându-i ultima lacrimă de pe obraz, singură. Aruncă-mă în vânt. Căci te iubesc, copil de suflet.